În primul rând, bună tuturor! Vă mulțumim că ați participat la a doua sesiune de comunicare, lecții de comunicare, sfaturi de comunicare, nu știu cum să-i zicem, sincer. Dar, mă rog, tipsuri despre comunicare, tips and tricks despre comunicare, unde vorbim cu Andrei, care este master coach și trainer de destul de mulți ani, cred, peste 10 ani, cu o experiență foarte vastă în traininguri atât one-on-one, cât și traininguri de grup cu persoane, cât și cu companii, unde s-a specializat de-a lungul timpului în zona de business coaching, în zona de strategie, vânzări și, bineînțeles, zona de comunicare. Astăzi, Andrei a ales să continue seria pe care am început-o acum 2 săptămâni și să vorbim despre comunicarea asertivă. Nu o să vă dau eu mai multe detalii, o să-l las pe el să vă spună mai multe, așa că predau ștafeta. Da, nici eu nu o să vă dau mai multe detalii deocamdată. Mersi mult, Andrei. Bun, hai să începem așa cum începe orice corporație care se respectă, cu șeruit niște slide-uri. Ce spunea Andrei este că, de fapt, modulul de astăzi, modulul 2, este o continuare a modulului trecut, care era, firește, modulul 1, dacă ăsta e modulul 2. Ambele sunt din succesiunea de module Communicate Like a Leader și Like a Leader, nu Like a Ladder, cum mi-a dat mie autocorectul, comunică precum o scară, când am făcut niște slide-uri în direcția asta. Comunică exact ca un lider și pentru fiecare modul în parte am ales câte o temă specifică. Pentru cei care nu au participat data trecută, o să amintesc un pic și ce s-a întâmplat acolo. Astăzi tema este comunicarea asertivă. Vom începe tot de la cele 7 puncte importante ale comunicării și dacă data trecută am ales 2 dintre ele și am discutat prin prisma lor, într-o zonă de, hai să-i spunem, profilare și a înțelege ce profil de comunicator avem, astfel încât să știm care este tendința noastră de comunicare și mai departe să înțelegem ce profil de comunicator are partenerul de discuție și care este tendința lui de comunicare și cum face să le punem împreună. Astăzi va fi despre comunicarea asertivă și o să vedem cum le putem și îmbina chiar. Vom discuta și despre, pe lângă comunicarea asertivă, vom discuta și despre stiluri de învățare și despre comportamente, cum se nasc reacțiile, cum se nasc comportamentele în creier, astfel încât să înțelegem un pic și ce înseamnă reacția unui partener de conversație atunci când s-ar putea să nu-i convină ceea ce spun. Iar dacă tot menționam, astea sunt cele 7 puncte, cele 7 competențe importante ale unei comunicări eficiente. Data trecută ne-am focusat pe competențele 1 și 2. De data asta nu o să mergem pe 3 și 4, pentru că, deși ele au o numerotare, nu au neapărat și o ordine, ci culmea o să mergem chiar pe 6 și 7, pentru că atunci când vorbim despre comunicare asertivă, ne referim mai degrabă la modul în care transmitem mesajul și structura lui. Spuneam că amintesc un pic ce am făcut data trecută, înainte să fi dat drumul la întrebarea asta. Data trecută am discutat despre modelul DISC și despre cum și ce înseamnă el, la ce e util atunci când îl folosim. Am învățat un pic despre cum să facem profilare, ce spuneam și mai devreme, cum să înțeleg care sunt nevoile de comunicare ale partenerului din fața mea, astfel încât să mă adaptez de așa manieră și pentru ca el să priceapă și să perceapă mesajul într-un mod corect, dar și ca zonă de influență, astfel încât să pot duce comunicarea acolo unde îmi doresc și eu. Și pentru că tot e vorba despre comunicarea asertivă, v-aș întreba prima dată pe voi și eu o să vă rog să scrieți asta în chat. Ce credeți voi că înseamnă comunicarea asertivă? Și dacă cumva aveți vreun răspuns mai lung, puteți să vă dați chiar în mute, că e mai simplu, și să spuneți, uite, cam asta cred eu că înseamnă comunicarea asertivă. În chat, dacă răspundeți, ar fi bine să fie de la 1 la 5 cuvinte, așa pe scurt. Dacă vreți să răspundeți mai complex, vă rog să
dați drumul la microfon. O să încep eu, că îmi place să vorbesc mai mult decât în câteva cuvinte în scris. Prin comunicarea asertivă eu înțeleg abilitatea de a-ți comunica intențiile într-un mod non-agresiv și respectându-l în același timp și pe celălalt. Ah, super tare. Mai vrea cineva să-și dea unmute și să... Uite, Corina spune comunicare deschisă și către nevoile celuilalt. Puteți să vă dați unmute sau să scrieți în chat după cum preferați. Dar până ceilalți scriu în chat, poate cineva să-și dea unmute și să spună ce îi trece prin minte. Nu există un răspuns corect și unul incorrect, pur și simplu ne dăm cu părerea, acum putem să știm sau putem să nu știm și e ok. Eu văd comunicarea asertivă ca a-ți transmite opiniile, părerile și dorințele într-un mod destul de eficient încât să nu generezi conflicte sau să nu generezi neapărat o reacție negativă și să poți da drumul unei discuții, nu neapărat a unei confruntări. Cam un mod de a evita confruntările când spui lucruri dificile, cred. Și uite că se naște coachul din mine care spune și dacă ai pune asta la pozitiv, că ce am auzit a fost să nu se întâmple aia și să nu se întâmple aia și să nu se întâmple asta. Dacă o pui la pozitiv, ce ar trebui să se întâmple într-o comunicare asertivă? Ai vorbit despre eficiența comunicării, e drept. Dar cum ar trebui să fie? Nu cum n-ar trebui să fie ca să avem Cred că productivă ar fi cuvântul cheie și constructivă. Super. Uite, Laurențiu mai spune în chat comunicarea cât mai la obiect, clar și detaliat, ok? Și Laura adaugă comunicare productivă pentru ambele părți. Super, păi eu aș spune să facem un cocktail din toate răspunsurile astea, pentru că fiecare dintre ele au mai mult, mai puțin sau în totalitate parte din definiția comunicării asertive. De altfel nici nu îmi imaginam că nu o să găsim un răspuns foarte simplu, dar până să ajungem să vorbim direct despre comunicarea asertivă, o să trecem printr-o chestiune care pare poate ușurică așa, dar dincolo de faptul că e ușurică pe bune, ne dă și câteva insight-uri tot despre comunicare și despre cum să ne adaptăm comunicarea. Iar aici e vorba despre stilurile de învățare. Avem 4 mari stiluri de învățare. Sunt sigur că mulți dintre voi ați auzit deja despre vizual, auditiv, kinestezic și scris și citit. Ele sunt cele 4 stiluri și e foarte important că fiecare dintre ele are niște particularități. Adică cam cum vede lumea un om care are predominant unul din aceste stiluri. Aș menționa și cred că e extrem de important de spus asta, că toți avem procente din absolut toate 4 stilurile. Nu există o persoană pe lume care să nu aibă unul dintre... Firește, o persoană care să nu aibă un handicap, pentru că dacă sunt nevăzător, stilul vizual e clar că e foarte... Mai ales dacă sunt nevăzător din naștere, e chiar greu. Că dacă sunt nevăzător de-a lungul timpului, pot să-mi imaginez lucruri și să fie tot dintr-o zonă vizuală. Sau la fel auditiv dacă am probleme de auz grave sau auz inexistent. Dar dincolo de asta, toți cei care nu au niciun fel de probleme fizice au un procent din fiecare. Deci dacă cercul ăsta înseamnă 100%, unii dintre noi avem 1% vizual, 1% auditiv, 1% kinestezic și read and write, astfel încât în final avem 100%. Dacă ne gândim la cei care au un procent semnificativ din vizual, ei sunt cei care văd viața clar prin imagini, prin grafice, prin hărți, diagrame chiar. Sunt cei care au această abilitate și deschidere spre arte vizuale și spre estetic. Sunt cei care văd apropo de vizual, nu? Văd cu mai multă ușurință frumosul și știu să îmbine diverse lucruri, se raportează foarte mult la culori și au și acest simț estetic al culorilor și al îmbinărilor. Pentru ei contrastele
sunt mai pregnante poate decât pentru alții. Ei sunt cei care au o orientare foarte bună în spațiu. Dacă le dai o hartă în mână, le va fi ușor să se orienteze în spațiu față de cei care nu au un vizual pronunțat. În general, au tendința și lejeritatea de a se detașa de o situație și de a deveni observatori astfel încât să privească din mai multe perspective. Pe de altă parte, dacă vorbim de cei care au un stil de învățare auditiv, ei văd viața firește mai degrabă prin sunete, percep viața prin sunete, că am spus văd viața și era despre vizual. Percep viața prin sunete, comunicarea verbală este foarte importantă pentru ei, prin discuții, preferă să asculte diverse lucruri. Aceștia au în general un vocabular destul de larg pentru că au tendința să folosească foarte mult comunicarea verbală și de aceea sunt și foarte sociabili și preferă grupările, preferă grupurile, preferă să iasă în societate cât mai mult, tocmai pentru că ei percep viața prin comunicarea verbală cel mai mult. Au și diverse abilități în direcția asta, de obicei au tendința să fie buni oratori și să spună lucruri cu mult patos și folosesc și limbajul paraverbal într-un mod foarte bun. Limbajul paraverbal însemnând ton, volumul vocii, cât de subțire sau groasă e vocea și așa mai departe. Pauze dramatice și multe altele care țin de limbajul paraverbal. Ei sunt maestri în a-l folosi într-un fel sau altul și de a accentua anumite idei cu multă pasiune în general. Sunt cei care învață cu ușurință limbi străine și tot ce ține din nou, comunicare verbală și în același timp au ureche pentru ritmuri, pentru instrumente și note și de cele mai multe ori cei care au o zonă auditivă destul de pronunțată ca procent au tendința să fie foarte selectivi când vine vorba de muzică. Sunt cei care zic, bă, eu nu ascult chiar orice. Pentru că i-auzim și pe ceilalți care spun, eu ascult orice gen, n-am nicio problemă, îmi place și aia, îmi place și aia, pe când un auditiv de obicei este foarte selectiv, tocmai pentru că e modul în care el percepe viața și are nevoie ca în viața lui să intre lucruri de calitate însemnând ceea ce pentru el înseamnă calitate, nu neapărat generic vorbind. Cei cu înclinație kinestezică sunt cei care văd viața prin a face, prin a atinge, prin a simți. Pentru ei experiența emoțională este extrem de importantă și nu doar experiența emoțională, ci și experiența fizică. Să pună ei mânuța lor și să atingă obiectul respectiv, să facă. De asta ei sunt cei care iubesc Ikea, sunt cei care preferă să facă puzzle-uri, să joace remi, să joace cu Lego dacă sunt mai degrabă copii și nu numai copii de vârstă mică și copii interiori din adulți. Sunt cei pe care îi putem denumi de multe ori handyman, cei care știu să facă tot felul de crafts și modelaje și sculpturi și să sudeze lucruri și să îmbine lucruri între ele, pentru că ei sunt cei care simt lumea cu tot corpul. Și în același timp sunt în general buni sportivi, tot pentru că își simt corpul foarte bine, sunt buni și la dansuri și în același timp au abilitățile acestea teatrale, își folosesc foarte bine mimica feței în general și corpul, mișcările corpului astfel încât să exprime lucruri, pentru că ei simțind lumea prin corp și prin emoții, atunci punându-le împreună, practic e și reciproca valabilă, adică pot să exprime prin corp emoțiile pe care le trăiesc și atunci din asta ies niște actori foarte buni. Pe de altă parte, cei din categoria a patra, cei care învață sau privesc lumea prin scris și citit, sunt cei care preferă întotdeauna să ia notițe și să aibă informația scrisă. Sunt cei care mai degrabă citesc ei undeva decât să te asculte pe tine spunându-le acel lucru. Sunt cei care preferă să trăiască o bucată bună din viață în bibliotecă, citesc foarte mult și de asta își dezvoltă foarte mult și vocabularul, devin grammar nazi, imediat te taxează dacă folosești greșit gramatica limbii române și nu numai a limbii române, dacă știu și alte limbi și acolo sunt grammar nazi. În același timp au întotdeauna tendința să fie precauți, de exemplu, să folosească
dacă își cumpără un telefon nou, un aparat nou în bucătărie, întotdeauna vor citi manualul înainte să-l folosească. Și sunt cei care, firește, prin faptul că citesc foarte mult, ne mai vorbim de tendința aceasta de a purta ochelari, care nu știu dacă e neapărat o remarcă pe care aveam nevoie să o fac, dar fiind că citesc foarte mult, mulți dintre ei pot fi recunoscuți și prin asta și în același timp sunt cei care au o cantitate semnificativă de informații. Sunt cei pe care oamenii consideră doxă de carte, foarte smart, foarte înțelepți, pentru că vorbesc și în neologisme destul de mult și de multe ori chiar folosesc citate de prin cărțile pe care le-au citit în conversația uzuală. Și acum, întrebarea e de ce am discutat despre toate astea și aș vrea să subliniez mențiunea de pe slide că toate aceste stiluri sunt absolut ok și egale ca și importanță. Nu e mai bine dacă ești într-un fel sau e mai bine dacă ești într-un fel. De altfel, statisticile spun că cei mai mulți dintre noi au un procent semnificativ în zona de vizual. E o statistică generală. E adevărat că ea nu întotdeauna se potrivește chiar pentru toată lumea, fiind o statistică generală. De exemplu, o persoană care are un auditiv proeminent și un vizual proeminent ca mine și urmată de un kinestezic, dar care are un read and write foarte scăzut, așa ca mine, este genul de persoană care preferă să asculte pe cineva, să-i spună lucruri, să învețe lucruri prin auz, prin ceea ce simte, prin emoții și prin ceea ce vede, decât să citească într-o carte sau într-un articol. Și asta mă face pe mine, de exemplu, să prefer audiobook-urile în detrimentul cărților tipărite. Și în felul acesta, înțelegând că de fapt toți avem aceste stiluri de învățare în procente diferite, ce vreau să spun cu asta, de fapt, este că e important fie să încercăm să detectăm care ar fi stilurile predominante ale interlocutorului nostru, fie să găsim acel mecanism prin care comunicăm în mod direct prin toate cele 4 stiluri. De exemplu, acum, prin modul în care arată, hai să-i spunem, harta mea de învățare, cum în astrologie, harta natală, asta e harta de învățare. Am un procent semnificativ, spuneam, în auditiv, procent semnificativ următor în vizual și apoi în kinestezic. Ele sunt aproape egale, repet, cu mai multă putere în auditiv. Dacă ar fi fost după mine, fiind auditiv, aș fi făcut întâlnirea de astăzi doar vorbind, fără niciun fel de slide-uri, fără niciun fel de nimic. Dar dacă ne uităm un pic în urmă la ce am pus pe fiecare slide, o să vedeți că apare acolo și ceva grafic, vizual, nu e doar text, dar apare și text pe fiecare slide. De ce? Pentru că în felul acesta reușesc să acopăr prin ceea ce spun pe cei care au predominant auditiv, prin tot ce înseamnă imagini, care vedeți că sunt însoțite și de text în imagine, astfel încât să fie ușor de înțeles de cei care sunt vizuali și în același timp text pentru cei care au nevoie să citească, pentru că au predominant read and write. Într-o astfel de interacțiune, partea kinestezică este ceva mai dificil de acoperit. Ea poate fi acoperită prin interacțiunea pe care o avem, prin modul în care voi vă simțiți în momentul în care atingem anumite subiecte, dar asta, pentru un subiect atât de puțin emoțional, nu stimulează foarte mult partea kinestezică. Și o mai poate stimula de altfel în momentul în care am face niște exerciții mai practice, în care v-aș spune, uite, dacă vreți să observați ce fel de stil aveți acum, luați o foaie de hârtie, scrieți ceva pe ea. Un astfel de exercițiu ne dă și partea aceea practică de pus mânuța noastră pe pix, pe hârtie, pe un instrument, pe ceva ce vrem să folosim și atunci implică și partea kinestezică. Altfel spus, ca să sumarizez partea asta, ideea de bază era că e important să ținem cont că oamenii cu care comunicăm au stiluri de învățare diferite și au nevoi diferite de a percepe și a înțelege lumea în care ei trăiesc. Și dacă noi îi vom spune unui kinestezic, unuia care e predominant kinestezic, îi vom spune cam cum se asamblează o mobilă de la Ikea, nu va înțelege absolut nimic. El va avea nevoie să facă, să-i arăt făcând chestia asta. Sau dacă cuiva care are
read and write e puternic, la fel îi arăt niște poze, îl pun să facă niște lucruri, nu va reține nimic din cum arată lucrul ăla, va avea nevoie să citească un manual de utilizare, să citească un articol despre cum se face ceva și așa mai departe. Deci asta ar fi concluzia cu care vreau să rămâneți după această scurtă parte din workshop-ul de astăzi, că e important să fim conștienți, în primul rând, de faptul că există mai multe stiluri de învățare și suntem foarte diferiți. Acum, mergând tot mai aproape de ce înseamnă comunicarea asertivă, aș vrea să vedem care-i povestea asta cu reacțiile pe care le avem și asta dusă spre ideea de comportament. Ce înseamnă o reacție? Cum e ea naștere, de fapt? Noi, cu toții, de fapt, privim realitatea printr-o serie de filtre. Realitatea e ceea ce există deja, ceea ce e în jurul nostru, fără să avem noi o influență neapărat directă, iar noi percepem această realitate prin cele 5 simțuri: vizual, auditiv, kinestezic, olfactiv și gustativ. Ele sunt simțurile pe care cu toții le avem. Unii mai avem și al 6-lea simț, în special mașinile de spălat de la Whirlpool, și în afară de mașinile de spălat de la Whirlpool, nu știu exact cine altcineva mai are, dar sigur astea 5 funcționează. Dacă percepem lumea prin aceste 5 simțuri, și nu întotdeauna prin toate, firește, asta se transformă într-o percepție particulară, e percepția mea asupra realității. Nu este neapărat realitatea, este percepția mea asupra realității. Și percepția mea asupra realității stârnește o emoție, iar emoția respectivă, trăită, stârnește o reacție. Și ca să luăm un exemplu concret, de exemplu, observ pe stradă că un câine ar vrea să traverseze strada și o mașină vine cu mare viteză. Este o percepție vizuală, poate fi și o percepție auditivă în momentul în care aud vântul pe care îl dislocă mașina și în felul acesta îmi dau seama de viteză. Și percepția mea poate să fie una care să ducă spre o reacție de panică, pentru că emoția pe care o trăiesc atunci este cea de frică. Îmi este frică pentru viața acelui câine, că s-ar putea să treacă prin fața mașinii și să fie ultima lui trecere de stradă. Și atunci emoția aceea îmi dă o reacție. Și reacția înseamnă că în momentul acela voi face ceva. Și acum avem cele 3 reacții de bază: freeze, flight sau fight. În momentul în care văd că se întâmplă asta, ori am tendința să mă blochez, să nu știu ce să fac și doar rămân acolo blocat și văd asta, ori am tendința să fight, să lupt, adică să mă duc direct spre câinele ăla să-l salvez, aia însemnând chiar punându-mi în pericol viața proprie. Și al 3-lea, cel care înseamnă flight, înseamnă pur și simplu să mi se pare că e prea dură scena și să-mi întorc capul și să mi se pare că nu văd nimic. Iar acestea ar fi reacțiile de bază, dar dincolo de reacțiile de bază apar tot felul de alte reacții care sunt între reacțiile de bază. Acum, cum ne ajută asta în comunicare și de ce povestim despre reacții? Că pare să nu aibă nicio legătură cu comunicarea. Are legătură pentru că dacă mergem spre comunicarea asertivă, spre a discuta despre ea, înțelegem că există 3 tipuri de comunicare în direcția asta. Este comunicarea pasivă, atunci când îi las pe ceilalți să câștige și eu să pierd. Este comunicarea asertivă, în care, așa cum cred că Laura, sper să nu greșesc, spunea în chat, da, atunci când ambii parteneri de discuție câștigă, este un win-win situation, și comunicarea agresivă, în care eu câștig, tu pierzi. Și atunci, dacă ne gândim la asta, în spatele acestor pierd, câștigăm amândoi sau eu câștig, tu pierzi, sunt niște reacții, mai ales când vorbim despre fiecare dintre cele 3 modele de comunicare, fiecare vine pe fondul unei reacții. Și ca să facem asta un pic mai interactiv, o să vă întreb pe voi acum, de exemplu, pentru situația asta, ce tip, și vă rog să scrieți în chat, ce tip de comunicare credeți că e asta? E un individ care la un moment dat se duce la un prieten de-a lui și spune: bă, împrumutăm și mie vreo 20 de euro până mâine. Iar
prietenul lui răspunde, ce mă, crezi că-s bancă sau ce? Am față de bancă, ce vii cu asta la mine? Vlad zice comunicare agresivă. Da, vorbim de comunicarea celui care răspunde de data asta, că primul a făcut o cerință. Cum a făcut-o poate fi destul de neutră în formula asta. Putea să fie și asta agresivă sau pasivă sau asertivă. Și într-adevăr, da, este o comunicare agresivă aici, pentru că e o respingere cu agresivitate. Dacă ne uităm la conversația asta, un el și o ea au stat de vorbă într-o seară și el se hotărăște să o invite într-o zi, au stat de vorbă și se hotărăște să o invite în oraș seara. Îi transmite că și-a făcut curaj să o invite în oraș, iar ea îi răspunde, îmi pare rău, dar nu vreau să ies în oraș în seara asta. Și el insistă, dar de ce nu vrei să ieși în oraș? Ce s-a întâmplat? Iar ea îi va răspunde foarte simplu, mi-a plăcut și conversația cu tine, mă simt flatată de invitație, dar în același timp rămân la ideea că nu vreau să ies în seara asta în oraș. Cum vi se pare comunicarea asta? Da. Asta este de fapt comunicarea asertivă în care eu îmi spun opinia, spun ceea ce vreau să transmit într-un mod ferm, într-un mod asumat și pur și simplu fără să-l agresez fizic sau emoțional pe celălalt. Hai să mai vedem un exemplu. Da, știu că ți-am promis ieri că o să vin să te vizitez, dar mi-am dat seama abia acum că am promis asta și am uitat. Și celălalt răspunde, e ok, nu-ți face griji, că oricum după ce te-am așteptat câteva ore m-am apucat să fac curat prin casă. Ce fel de răspuns este acesta? Ne referim la răspuns, da? Nu la modul în care a fost formulat prima idee. E un răspuns pasiv, cum zice și Vlad, într-adevăr, este cel care de data asta vedeți că pierde. Adică el s-ar putea să nu fie foarte confortabil cu ce s-a întâmplat, că a fost lăsat de căruță, cum se spune, dar îi spune celuilalt că nu-ți face nicio grijă, e ok, oricum mi-am găsit ceva de făcut. Firește că acel ceva de făcut a fost pe un fond pasiv-agresiv, trebuie să fac ceva să vărs energia aia poate de furie pe care am avut-o în momentul în care am simțit că sunt lăsat pur și simplu sau abandonat sau sunt neimportant pentru cel care eventual mi-e prieten. Bun. Și mai am un exemplu, de data asta nu mai e o conversație, este doar o afirmație care spune câteodată mă simt singur sau singură, nevăzut, neauzit, pentru că atunci când avem o conversație, tu în același timp trimiți mesaje către prieteni de-ai tăi. Și cred că n-am terminat propoziția asta. Propoziția se termina cu aș fi vrut să știi că mi-ar plăcea să avem conversații fără ca tu să mai trimiți texte sau ceva asemănător. În ce fel vă sună genul ăsta de afirmație? Este asertivă, este pasivă sau este agresivă? Este depresivă, zice Vlad. Este asertivă într-adevăr pentru că este genul de comunicare și acum putem să mergem un pic mai imediat o să discutăm și care sunt ingredientele pentru o comunicare asertivă coerentă. Este genul de comunicare în care nu îl învinovățesc pe celălalt, pentru că i-a spus doar că observă că el trimite texte în același timp, dar nu-l face vinovat de asta. Pe lângă asta spune, eu simt singurătate sau mă simt într-un anume fel. Deci își asumă ceea ce simte, ceea ce spune și nu dă vina pe celălalt. Nici nu îl blamează pe celălalt, ci doar îl roagă să își schimbe acest comportament. Deci e vorba de un comportament pe care cineva vrea să-l modifice cealaltă parte, sau eu vreau să modific un comportament al altcuiva ca eu să mă simt mai bine. Aia nu înseamnă că e un câștig doar la mine, pentru că nu fac asta într-un mod forțat, ci o fac printr-o comunicare în care asum că ceea ce simt este al meu și încerc să văd dacă pot schimba ceva. Aici e un scenariu în care am ales un scenariu ca să fie pe aceeași temă,
în sensul de să vedem cum ar suna un răspuns pasiv, unul agresiv și unul asertiv pentru același scenariu. De exemplu, dacă vine la voi un prieten și zice, bă, dă și mie mașina că am nevoie să fac nu știu ce lucruri cu ea, un răspuns pasiv ar fi unul dintre ăla cu da, ok, bine, hai, fie. Și vedeți că am mai pus și o glumiță aici cu vrei să-ți pun și să-ți umplu și rezervorul. Asta e un mod pasiv în care eu, deși nu-mi doresc să fac asta, din diverse motive, și motivele pot fi foarte multe, din diverse motive nu transmit ceea ce simt de fapt. Și ceea ce simt de fapt este să nu o fac. Dar de la ce simt până la ceea ce fac este fix pe dos. Și de obicei, atunci când avem un răspuns din acesta pasiv, el în spate are o serie de întâmplări și traume în care persoana care răspunde într-un mod pasiv sau persoanei care răspunde în mod pasiv este frică să nu fie respinsă, să nu fie îndepărtată, să nu fie considerată neprietenoasă sau oricum altcumva. De altfel, dacă o reducem la bază, este frică să piardă relația și iubirea pe care o primește în relație cu cealaltă persoană, oricare ar fi ea. Și când vorbesc de iubire, nu vorbesc de iubirea de cuplu neapărat. Într-un mod agresiv, răspunsul ar fi no way, cum te puteai gândi că ți-aș împrumuta mașina? Ce, ești nebun? Da? Și în felul acesta mi-am spus părerea. Dar cum mi-am spus-o? Într-un mod agresiv și chiar jignitor, pe de-o parte. Și da, de data asta sunt câștigător în modul agresiv, pentru că mi-am spus părerea, s-a întâmplat cum am vrut eu, nu cum a vrut celălalt. În schimb, asta are efecte în ceea ce îl privește pe celălalt, nu? Pe cel care a cerut. Iar modul asertiv, cel care este cel mai la îndemână, este, uite, înțeleg că ai nevoie de mașină, în același timp și eu am nevoie în aceeași zi, dar poți să găsești niște timp să te las eu acolo unde ai treabă. Și în felul acesta este un win-win. Am câștigat și eu că nu s-a întâmplat să-i dau mașina, că poate n-am vrut să fac asta, și în același timp i-am rezolvat și lui problema prin a-l lăsa acolo unde are nevoie. Acum, spuneam de acele ingrediente, dar până la ele o să văd ce mă întreabă Vlad. Zice, consider că tipologia este constantă sau uneori ne adaptăm stilului în funcție de interlocutor? Te referi la tipologia, la care te referi? La stilurile de învățare sau te referi la modul în care comunicăm, asertiv, agresiv sau pasiv? Că nu știu dacă înțeleg ce înseamnă, la ce tipologie te referi. Modul în care comunicăm. Nu cred că e influențat modul în care comunicăm de interlocutor. Adică poate fi influențat, dar este influențat în momentul în care nu suntem suficient de conștienți de ce se întâmplă acolo. Adică dacă am un interlocutor care este agresiv și temperamentul meu este unul agresiv, voi răspunde tot cu agresivitate. Dacă am un interlocutor care e agresiv și eu sunt foarte timid, pașnic și mi este teamă de a strica relația, voi răspunde într-un mod pasiv. Dacă interlocutorul îmi vine către mine într-un mod pasiv și eu simt că e lingușitor sau că nu e suficient de puternică cerința lui, aș putea fi chiar și agresiv și să intru peste el și spun, hai bă, mai lasă smiorcăielile astea. Și să devin agresiv, dar asta ține și de temperament. Da? Pe când comunicarea asertivă este cea mai la îndemână. Pentru că în comunicarea asertivă voi pune toate lucrurile în perspectivă personală. Îmi voi asuma ceea ce comunic, ceea ce transmit, este cu totul asumat. Este vorba despre mine. Ce simt eu, ce cred eu, ce vreau eu și așa mai departe, dar nu și nu acuzativ. Da? Nu aruncat către celălalt, ci este despre mine, foarte asumat. Atunci când vorbesc din perspectivă asertivă, mă focusez foarte tare pe comportament și nu pe persoană. Dacă vă amintiți, era povestea cu ea care îi spunea lui că și-ar dori să nu mai trimită texte în timp ce au conversații importante. Acolo focusul a fost pe comportament, pe trimisul textelor. Da? Aș vrea să schimb acel comportament care pe mine personal mă influențează într-un mod negativ.
și mi-asum că pe mine mă influențează într-un mod negativ, fără să dau vina pe celălalt. El, dacă trimite sau nu texte, în timpul ăsta e treaba lui, e alegerea lui. Dar o variantă agresivă era, ești un nesimțit, trimiți texte ca un imbecil atunci când eu vorbesc cu tine. Iată, comunicare non-asertivă. E important de asemenea ca într-o comunicare asertivă să oferim răspunsuri sau să contracarăm uneori agresivitatea sau orice altceva cât mai pe scurt. Nu e nevoie de detalii. În momentul în care am nevoie să mă explic și să dau detalii, apropo de exemplu cu mașina, în care aș fi spus, da, știi că de fapt eu am nevoie de mașină pentru că în aceeași zi trebuie să mă duc să fac aia și după aia mă duc în partea aia altă. În momentul în care apar aceste explicații cu care vin, de fapt ele ascund acolo o atitudine pasivă. O atitudine pasivă care e un pic mai curajoasă decât aia pasivă în care zic, ok. Deci este o atitudine pasivă prin a minți. Că s-ar putea toată povestea aia să nu fie... De cele mai multe, povestea aia nu e legată cu realitatea, pentru că ăsta e motivul pentru care am nevoie să mă explic. Apoi, e important să fiu și atent la modul în care comunic, pentru că dacă folosesc un limbaj paraverbal agresiv, adică ridic tonul foarte mult și sunt și chiar non-verbal, mă încrunt și vin cu forță spre celălalt, și încep să urlu și să fac toate lucrurile, e clar că n-am cum să am o comunicare asertivă din poziția aia. O comunicare asertivă mai înseamnă un lucru esențial, și anume ascultarea. În momentul în care vreau să comunic dintr-o perspectivă personală și să spun ceea ce mă deranjează sau nu-mi place sau vreau să schimb sau orice altceva într-un mod foarte asumat, e important să ascult întâi și să înțeleg ce se întâmplă în partea cealaltă, pentru că altfel voi avea cu ușurință tendința să mă duc într-o zonă agresivă prin care să îl pun pe celălalt în zona de vinovăție. Tu ești vinovat pentru că eu simt asta. Tu ești vinovat că mi se întâmplă nu știu ce. Apoi, dacă ne gândim la cum se desfășoară comunicarea, e important și contactul vizual. Și contactul vizual, după cum am scris aici, spune appropriate eye contact, adică un contact vizual potrivit. Pentru că un contact vizual, de exemplu, așa, țintit tot timpul, chiar dacă pare că sunt în conexiune cu persoana respectivă, este un contact vizual agresiv. În momentul în care mă uit la persoana cealaltă și mai întorc capul într-o altă parte și mă mai gândesc și mă mai uit din nou, acela este un contact vizual destins, relaxat, care ajută în zona aceasta de comunicare asertivă. În momentul în care, de exemplu, vorbesc cu cineva și tendința mea este să mă uit doar în pământ sau să mă uit în orice altă direcție, dar nu spre persoană și în ochii ei, atunci asta trădează mai degrabă un comportament pasiv. Pentru că, după cum le și putem observa cu ușurință... Ăla, te rog, zi-mi, dă-mi datele tale din... Nu era pentru noi. Spuneam că așa cum ne uităm la ce înseamnă pasiv, la fel și modul în care ne folosim limbajul non-verbal duce tot spre o zonă pasivă, de stat cu ochii în pământ, de părut așa umil mai degrabă. Nu știu cine rămâne pe unmute câteodată. Bun. Iar în zona agresivă, firește că și acolo discutăm despre agresivitate non-verbală și paraverbală în egală măsură. Când, așa cum spuneam, pot să mă încrunt și să mă uit fix în ochii cuiva, într-un mod chiar sfidător, poate. Iar dacă ne uităm un pic mai profund la povestea asta, aici avem două axe. În partea de sus este partea activă, în partea de jos este partea pasivă. În partea de sus am comunicarea agresivă, cea despre care am spus clar că este despre eu câștig, eu cel care sunt agresiv, firește, tu pierzi. Tot comunicarea activă este și comunicarea asertivă, în care eu câștig, dar și tu câștigi. Amândoi, într-un fel sau altul, suntem într-o poziție favorizată. În partea de jos, în zona pasivă, aici avem două tipuri de comportament pasiv, de fapt. Și am
pus slide-ul acesta tocmai ca să nu, să nu pierd din vedere ideea aceasta că pasivitatea în comunicare se poate rezuma la pasivitate pură, așa cum ați văzut poate în exemplele pe care le-am dat mai devreme, dar în același timp pasivitatea poate să ducă în zona de pasiv-agresiv, în care da, aparent tu câștigi și eu pierd. Este aparent pentru că acest tu câștigi și eu pierd este doar de suprafață, este temporar. Un fel de e ok, am lăsat garda jos ca tu să te relaxezi și apoi o să te lovesc când nu te aștepți. Asta face un pasiv-agresiv. Este cel care se lasă să piardă într-un mod foarte conștient ca mai apoi să câștige. Mai apoi să câștige prin ceea ce se întâmplă după ce se lasă să piardă. Pentru că un astfel de comportament ajută în foarte multe cazuri, de altfel. De asta este și folosit. Nu? În momentul în care ai o controversă, fie cu superiorul la muncă, fie cu partenerul de cuplu, fie în orice situație, cu un prieten, în momentul în care tu lași garda jos, ceea ce se întâmplă este că și el începe să se relaxeze și să lase garda jos. Și făcând asta, îl duci într-o zonă în care nu mai are suficiente resurse și energie să vină să atace și mai mult, pentru că e ca și când nici n-am ce să atac, că m-a lăsat garda jos, pe sistemul capul plecat, sabia nu-l taie. Cam asta se întâmplă și în mintea celui care atacă. Chiar dacă este agresiv sau oricum ar fi, poate să nu fie agresiv. Uneori un pasiv-agresiv poate să reacționeze la o comunicare asertivă. Pentru că într-o comunicare asertivă îmi exprim clar și concret nevoia și opinia și ferm, și în același timp el poate să reacționeze pentru că nu-i convine acea opinie, dar prima dată va spune, da, ai dreptate, așa e. După care va găsi momentul oportun în care să-ți arate că n-ai dreptate. Asta e ce face un pasiv-agresiv în general. Bun, și acum am lăsat o bucată de 10 minute de timp, o bucată de timp de 10 minute, am vrut să spun, în care dacă aveți întrebări și dacă vreți să povestim lucruri prin care poate ați trecut voi la nivel de comunicare și care au funcționat într-un fel sau altul, sau poate, uite, am trecut prin asta și am făcut asta. Era vreo variantă în care să comunic mai potrivit cât să depășesc momentul cu mai mult succes, și aici o să putem interveni cu toți, nu doar eu, o să putem interveni cu toții să oferim opinii și să vedem ce putem scoate cel mai bun din asta. Vrea cineva? Prima dată sunt întrebări, uite, e o chestiune de la Laurențiu care spune tipul de comunicare nu ar avea probabil de ce să difere în funcție de interlocutor. Dacă o facem asertiv indiferent de cu cine. Absolut, da. E ce spuneam și eu mai devreme. Că nu depinde de interlocutor, ci depinde pur și simplu de cum o poziționez eu. Interlocutorul poate să aleagă să fie agresiv sau să fie agresiv absolut inconștient, dar dacă sunt eu conștient, aleg varianta potrivită de comunicare. Cine vrea să pună orice întrebare? Eu am o întrebare. De fapt, am două. Numai o secundă, că uite, Răzvan a scris în chat. Cum ar trebui să comunicăm când cerem o mărire de salariu? Da. Acum, asta cu cerem o mărire de salariu e destul de larg așa întrebarea. Trebuie să ne uităm un pic la context, că putem avea mai multe tipuri de context acolo. Către cine cerem o mărire de salariu? Cum e persoana respectivă? Și da, dacă ne referim doar generic cum să facem o cerere de mărire de salariu într-un mod asertiv, atunci putem găsi simplu o formulă de genul acesta. Dar ea nu este, când vorbim de o cerere de salariu, scopul final este să o obținem, nu? Și comunicarea asertivă nu întotdeauna ne duce în a ne obține scopul. Pentru că dacă în partea cealaltă este o persoană agresivă care va reacționa la orice tip de comunicare, că e pasivă, că e agresivă, că e asertivă, va reacționa oricum, atunci trebuie să găsesc alte mecanisme sau să găsesc și alte mecanisme de comunicare prin care să contracarez comportamentul acela.
Și dacă ar fi să ne uităm la o mărire de salariu în general, ca să răspund totuși la întrebare într-un fel, m-aș duce către cel cu care interacționez pentru asta și aș folosi exact ce spuneam în ce înseamnă comunicarea asertivă. I-aș spune de ce consider eu că e importantă mărirea de salariu, cum mă face pe mine să mă simt asta și dacă e să mai folosim și alte mecanisme, știm că, mai ales dacă vorbim de un angajator, nu prea îl interesează pe el cum te face pe tine să te simți mărirea de salariu. Pe el îl interesează că o să dea niște bani din buzunar și aia pentru el este o pierdere. Și atunci comunicarea pentru mărirea de salariu trebuie să aibă la bază ce câștigă el. În primul rând trebuie să-ți faci un discurs înspre ce câștigă el pentru faptul că îți mărește salariul. Și aici sky's the limit, că poate fi faptul că, uite, eu sunt într-o perioadă oricum aș fi și această mărire de salariu mă ajută să mă pun pe picioare și aia înseamnă că devin mai fericit, mai productiv, mai nu știu ce. Asta e o chestiune foarte generală. Dar altfel poate veni inclusiv cu un anumit soi de promisiuni. Gen, dacă depinde și de domeniul în care lucrezi, dacă lucrezi în vânzări, de exemplu, să zici, uite, eu consider că în ultima vreme am lucrat foarte mult și am și nevoie și simt că e potrivit pentru mine să primesc o mărire de salariu și în același timp, pentru că primesc această mărire de salariu, eu sunt foarte convins și pot să promit asta că în următorul quarter o să am o creștere cu 10% a vânzărilor sau orice formulă de genul acesta. Acum, firește, din nou, depinde foarte mult de context. Nu știu cât de mult am putut să-ți răspund, Răzvan, că, repet, e o întrebare destul de generală, ca să ne... Dacă vrei să o formulezi într-un fel mai condensat, cât să găsim un răspuns pentru asta, poți să o faci în chat și îți mulțumesc. Andrei? Ziceai că ai două întrebări. Ups, eram pe mut, scuze. Una dintre cele mai des folosite propoziții. Uh-huh. Și a doua vezi că a venit curierul. Da, exact. Bun, prima are cumva legătură cu ce am discutat noi data trecută. Crezi că există instinctiv sau natural o predilecție pentru un anumit tip de comunicare bazat pe trăsăturile dominante din modelul DISC? Adică eu mă gândesc că foarte bună întrebare, da. Un dominant va tinde să comunice asertiv. Foarte bună întrebarea și răspunsul este ar putea să existe niște conexiuni, dar nu există niște conexiuni stricte și clare. Nu e genul de conexiune în care să spun un dominant cu siguranță este agresiv. Cam asta e tendința să credem. Nu e întotdeauna așa. Sunt dominanți care pot fi destul de pasivi. Ok. Și interesant. În general să fie pasiv-agresive, aș spune. N-aș vedea un dominant pasiv cu totul. Pentru că dominantul are tendința să-și urmeze scopul. Un scop care nu prea are legătură cu oameni, dar are legătură cu scopul lui, task-ul lui și așa mai departe. Și în momentul în care vorbim de un dominant, dacă obiectivul lui este să-și atingă scopul, atunci fie o face într-un mod agresiv, fie o face într-un mod asertiv, fie o face într-un mod pasiv-agresiv unde tot câștigă. El nu prea suportă să piardă, care e varianta pasivă clasică. Da? Deci, în afară de varianta pasivă clasică, toate celelalte câștigă. Doar varianta pasivă este eu pierd, tu câștigi. Și atunci, pentru un dominant, foarte greu să se întâmple o pierdere. Nu-și permite asta. Așa că dacă pare el că e pasiv, este pentru că undeva în spate manipulează situația de așa manieră încât tot să câștige. Dacă mergem la influențator, el ar putea fi asertiv by default, dar nu prea-i vine natural așa. Nu prea vine natural să fie asertiv. Bine, nu prea ne vine natural în general să fim asertivi, că nu avem educația necesară, din păcate. Cel puțin vorbesc la noi în țară. Nu avem educația necesară din copilărie spre asertivitate, pentru că toată copilăria noastră vorbesc în linii generale, dar nu, e clar că sunt și locuri unde lucrurile au funcționat coerent, dar pentru majoritatea dintre noi copilăria a fost o chestiune cu multă agresivitate,
Pe la unii au fost și părinți foarte pasivi, unii chiar absenți. Și atunci ce am înțeles noi? De unde atâta asertivitate? Că dacă întrebi oamenii trecuți de 50 de ani ce înseamnă asertivitate, o să te întrebe de ce îi înjuri. Că nu exista termenul ăsta nici în vocabular și nici în comportament înainte de 89. Da. Iar dacă mergem mai departe la statornic, el cred că ar putea să fie cel mai ușor asertiv dintre toți, statornicul, pentru că e cel care își alege cu măestrie cuvintele, e foarte atent la ce spune. La fel și conștiinciosul, că el e foarte diplomat. Și conștiinciosul... Da, vedeți că dacă ne uităm pe axele alea, acum, pentru cine nu știe modelul DISC, discuția asta nu prea are sens, dar pentru cei care n-ați participat data trecută, dar așa, într-o sumarizare foarte amplă și foarte rapidă, avem 4 tipologii de comunicare. Comunicatorul directiv, comunicatorul influențator, statornic și conștiincios. Și fiecare are niște caracteristici pe care mi-e greu să le mai reiau acum, că mi-ar trebui niște multe minute și nu le avem. Dar, ca principiu, dacă ne gândim la dominant, este cel care are tendința să-și impună punctul de vedere și să fie conducător și în același timp e important că el nu ține cont de oameni. Pentru el e important să aibă o direcție spre a-și rezolva lucrurile, task-urile și așa mai departe. Influențatorul e tot cam așa, dar numai că e orientat spre oameni. Pe el nu prea îl interesează task-urile, pe el îl interesează să fie apreciat de oameni, să se simtă bine cu oamenii. Și în partea de jos, ceilalți doi, în partea de jos a graficului, nu din partea de jos din punct de vedere al importanței, da? Sunt ceilalți doi care sunt ușor mai pasivi. Și poate vă amintiți că și atunci spuneam că în partea de sus e partea activă, directiv și influențator, în partea de jos e partea care are o activitate mai redusă, mai degrabă spre pasiv. Așa că și conștiinciosul, dar și statornicul au tendința să fie pasivi și pasivi-agresivi uneori, au mult mai puțin tendința să fie agresivi față de ceilalți doi de sus, da? Directiv și influențator, care au mai degrabă tendința spre agresivitate. Iar statornicul și conștiinciosul au, poate față de ceilalți doi, mult mai ușor tendință spre asertivitate. De ce? Păi, așa cum spuneam, statornicul este foarte atent la oameni și vrea să nu-i deranjeze și asta îl poate duce într-o zonă pasivă cu ușurință și în același timp, dacă e suficient de conștient de el, transformă acea zonă pasivă într-o zonă de asertivitate și își spune părerea fără să-l deranjeze pe celălalt. Iar conștiinciosul are și mai mult puterea asta pentru că el este foarte diplomat. În general nu-i deranjează pe ceilalți, nu știe să spună chestii, nu vrea să spună chestii care să te... nici pe el să-l pună într-o lumină proastă. Cum adică a venit Andrei și mi-a zis că-s nașpa? Nu merge așa. Că el e un băiat educat. Cred că e și o chestie legată de upper hand în comunicarea asta. În special cred în zona asta de conștiincios. Că e o chestie în care, într-un fel, bănuiesc că o persoană care are o tipologie respectivă își dorește să comunice cât mai precis și nu se simte ok dacă, din vari motive, comunicarea respectivă se dovedește a fi fost imprecisă. Clar. Și atunci... Și diplomația ajută. Diplomația ajută pentru că e destul de dificil dacă îi comunici cuiva diplomat o informație, vei încerca să ai atât varianta pozitivă cât și negativă în bucățica aia de comunicare. Și niciodată nu poate să vină cineva să spună, ți-am zis eu. Ți-am zis că nu e așa. Pentru că ai mereu alternativa. Știi? Eu am zis A, în același timp nu am exclus B. Adică... Da. Și asta e și din teama celor care sunt cu predominanță în conștiincios, din teama de a nu greși, din teama de a nu fi catalogați ca mai puțin decât sunt ca profesioniști și așa mai departe. Da, eu spun asta că mie mi-a ieșit că-s conștiincios și bănesc că... Da. Și spun din proprie experiență, de ce se întâmplă asta.
Văd că sunt multe Hai întrebări să... pe chat. Acum asta, exact asta voiam să spun și eu, că tu ziceai că mai ai încă o întrebare și O ți-aș pot amâna, propune e să ok. o amânăm, să ne uităm și un pic în chat. Laurențiu, cred că el e primul sau... Nu, este Vlad. Fără a fi o glumă exagerată, nu, mai e și Vlad mai sus. Gandhi comunica pasiv și Martin Luther King comunica agresiv. Nu comunica pasiv Gandhi, ba deloc. Gandhi comunica și foarte agresiv uneori, deși el era așa cu roba aia lui și foarte relaxat, avea niște accese de furie câteodată și comunica foarte tăios. Dar avea o tendință spre comunicare asertivă, într-adevăr. Iar pe de altă parte, Martin Luther King, dacă mă uit la discursurile lui, ele nu sunt întotdeauna agresive, chiar dacă sunt dintr-o comunicare paraverbală care tinde să pară agresivă, pentru că vorbea tare și răspicat și gesticula și nu înseamnă neapărat agresivitate, pe cât acolo văd foarte mult sublinierea credințelor. El avea niște credințe foarte puternice pe care voia să le susțină și să le întărească. Dar nu era întotdeauna, uneori da, erau agresive, dar alteori era dintr-o perspectivă destul de asertivă. Pentru că, deși le sublinia cu atâta forță, nu le sublinia în sensul de a-i deranja pe ceilalți și nu îi judeca pe ceilalți. Nu le punea în cârcă niște lucruri. Pe de altă parte, a avut și discursuri celebre în care doar asta făcea. Era foarte agresiv. La fel și Gandhi, care, să nu uităm că el a judecat foarte mult regimul și ce se întâmpla acolo și a fost destul de agresiv, dar într-un stil pasiv, aparent pasiv, că un om poate fi agresiv și atunci când se uită la tine așa cu ochi de căprioară și îți spune pe un ton: ce prost ești. N-am mai văzut pe nimeni așa ca tine. Poate să spun asta și nu e tot agresiv, dacă o spune atât de frumos și elegant, aparent elegant, că nu e nicio eleganță în asta. Da. Apoi, Laurențiu zice, fără a fi o glumă exagerată, acest lucru s-a văzut în viața politică românească în ultimele 2 zile. Din păcate, Laurențiu, nu știu ce să-ți spun despre asta, că nu urmăresc viața politică de foarte multă vreme, că nu mai am televiziune deloc de un an și ceva, deci nu știu exact la ce te referi. Niciunul dintre părți nu a reușit să fie asertiv absolut deloc. Comunicarea a fost doar agresivă. În politică, în general, nu există comunicare asertivă. Sunt foarte puțini oameni care știu să comunice în politică. Pentru că, dacă ne uităm la contextul politic, de fapt, venind dintr-o zonă de comunism în care frica era la bază, oamenii făceau lucruri de frică. De frică că o să fie bătuți, că o să fie închiși, că o să fie împușcați și așa mai departe. Gândiți-vă că și acum politicienii păstrează ideea asta, că noi ar trebui să reacționăm din frică. Și când reacționăm din frică, ca să ajungi la frică, cineva trebuie să fie agresiv cu tine. Și ei consideră că această agresivitate pe care o... De altfel aici e o falsă impresie un fel de falsă impresie a eunucului că el este bărbat. De obicei, oamenii care folosesc agresivitate foarte mult sunt și cei care au frici foarte mari. Că de acolo vine agresivitatea. Mi-e teamă că o să pierd, mi-e teamă că o să fiu desconsiderat, mi-e teamă că nu o să fiu suficient de bun și atunci ce fac? Pun mâna pe secure și mai rezolv niște lucruri și arăt altora cât de puternic sunt eu. Vine tot din teamă și din insecuritate foarte multă. Și atunci politicienii au tendința să vadă lucrurile ca altă dată și să considere că... Scuze, tocmai mi-a răspuns Siri. Sorry, I'm still not sure about that. Ok, thank you. You're welcome. Spuneam că politicienii au tendința să vadă lucrurile ca în trecut și să considere că dacă sunt agresivi și nu întotdeauna, de cele mai multe ori nu sunt agresivi față de populație, uneori sunt și față de populație direct, dar ei sunt agresivi între ei și de fapt ei își măsoară bicepsii pe care nu iau, am zis corect și nu i-am, că nici eu nu i-am, dar bicepsii pe care ei nu iau și pe care i-au transformat în burți,
îi măsoară de fapt în cât de dure sunt cuvintele pe care le enunță și atunci cred că în felul ăsta câștigă putere. Ceea ce e un lucru care pentru unii oameni funcționează, iar pentru alții pur și simplu îi desconsideră. Matei spune, există vreo ordine în care ar trebui să purtăm o discuție, odată cu superiorii și odată cu cineva care lucrează sub tine? Păi, dacă te referi la ordine în sensul celor trei, eu aș spune că există doar o variantă coerentă care să mă ajute, și anume comunicarea asertivă. Celelalte două sunt tipuri de comunicare, în general, care îmi creează deficiențe de tot felul. Fie în comunicare pasivă pierd diverse lucruri, adică îmi doresc ceva, dar nu obțin, pentru că trebuie să câștige celălalt, fie în comunicare agresivă câștig niște lucruri, dar în detrimentul celuilalt. Și atunci, orice discuție pe care aș vrea să o port, ar trebui să o gândesc în termen de discuție asertivă. Dacă reușesc să fac asta, este fenomenal. Din păcate, nu reușim întotdeauna și eu vă spun din proprie inițiativă, din proprie experiență, că deși lucrez cu informațiile astea și, după cum vedeți, livrez chestiuni care au legătură cu comunicarea asertivă, când mi se pune piticul pe creier, nu mai funcționează, pur și simplu. Pentru că avem tot felul de experiențe ale trecutului care ne bagă imediat într-un pilot automat. Și atunci, nemai gândind, nemai fiind în posibilitatea de a gândi, nu ai cum să reacționezi asertiv, pentru că reacționezi așa cum îți vine, pe acel pilot automat. Deci dacă ar fi o ordine, ea nu există. Ca ordine există doar o variantă, comunicarea asertivă. Aia este cea spre care vrem să tindem. Laura spune, în ceea ce privește comunicarea pasivă, eu percep că o folosim de obicei în cazuri în care nu avem încredere în noi, absolut, da, din cauza experiențelor negative din trecut. Cum putem să lucrăm la aspectul acesta, să creștem gradul de încredere în noi? Exact, ai punctat o chestie foarte importantă, Laura. Încrederea în sine scăzută, self-esteem, cum zice francezul, scăzut, duce automat la un comportament mai degrabă pasiv. Un self-esteem crescut în mod artificial duce la agresivitate. Atunci când am mult prea multă încredere în mine, deși nu am nicio bază concretă, e ca și cum mi-am construit o casă fără fundament, da, am casă, sunt bun, doar că o ia vântul, atunci tindem spre agresivitate. În momentul în care suntem într-o zonă de asertivitate, este pentru că avem, într-adevăr, încredere în propriile forțe, dar nici prea mult, nici prea puțin. E o zonă echilibrată. Cum putem să lucrăm la asta? Iarăși o întrebare dificilă, pentru că necesită context. Depinde. În primul rând trebuie să vedem de unde provine povestea cu lipsa încrederii. Să înțelegem, în primul rând trebuie să înțelegem și să conștientizăm lucrurile care ne-au afectat stima de sine, încrederea în sine. Și dacă ajungem să le înțelegem, reușim apoi să ieșim din pattern-ul de pilot automat și să move on către ceva ce ne dorim. Da? Iar asta se poate face prin consiliere, prin terapie, prin practici pe care le putem face de unii singuri uneori. Corina spune, pentru a educa o comunicare asertivă, cred că în primul rând primul pas este să fim, îmi sare prompterul că e destul de departe și e scris foarte mic. Să fim învățați să-i cunoaștem pe ceilalți, da, ajută, nu știu dacă e neapărat primul pas, dar ajută clar foarte mult să-i cunoaștem pe ceilalți. Cred că primul pas este să ne cunoaștem pe noi înșine și abia atunci putem fi asertivi. Să fim atenți la semnalele care ne vin de la ceilalți și ținând cont că majoritatea vin din non-verbal, da, care e undeva la peste 70%, e clar că nu e ușor să asimilăm acest tip de comunicare. Când am spus peste 70%, nu peste 70%, peste 90% comunicare non-verbală, mă refer la non-verbală plus paraverbală. Comunicarea verbală e undeva la 7%, doar atât. Observarea non-verbalului nu e tot una cu citirea instinctivă a non-verbalului. De acord. Ideea de aici aș lua-o și aș spune așa, e foarte utilă acest pas, l-aș vedea ca un pas secund
nu neapărat ca un pas principal. Pasul principal e să știu despre mine, să mă înțeleg pe mine, să înțeleg de ce fac anumite lucruri, de ce am anumite tendințe, de ce sunt agresiv sau de ce sunt pasiv și abia apoi să mă interesez și de ceilalți după ce știu despre mine și să duc comunicarea acolo unde trebuie. Matei zice shit sandwich și nu știu ce înseamnă un PR bun. Ok. Mulțumesc și eu, Vlad. Laurențiu zice foarte adevărat, comentariul meu a ieșit tocmai din lucrurile pe care le explici și de ce bagaj de educație avem în spate. Da. Mulțumesc și eu. Mai e vreo întrebare pe care să o dezbatem până să-i dăm glas lui Andrei? Că mai are el o întrebare. Da. Matei zice că shit sandwich înseamnă o vorbă una bună, una rea, una caldă, una rece, ca să fie bine la toată lumea. Da. Păi zi, Andrei, zi tu întrebarea și dacă mai e vreo altă întrebare o să apară în chat imediat. Legat de comunicare ca și proces. Eu văd interacțiunea cu o persoană sau mai multe, ca cum poți comunica one-on-one sau poți comunica cu un grup sau către un grup, are loc într-un spațiu și timp. Clar. Cât de spațiu ne dă puțin contextul în care ne aflăm, putem culege informații despre persoana cu care interacționăm, atât informații pe care noi le avem din vari surse, cât și informații pe care le primim în timpul comunicării. Foarte mult comunicarea. Și atunci, și influențează mediul și spațiul în care suntem. Gândește-te cum ar fi să faci o declarație de dragoste lângă o ghenă de gunoi. Exact. Doar imaginează-ți. Și atunci deci influențează comunicarea, clar. Asta este un aspect. Cum poți menține o coerență a unui mod de comunicare, dat fiind un anumit spațiu și timp în care are loc comunicarea respectivă. Și legat de asta, ulterior, e un follow-up, să presupunem că spațiul și timpul, în special spațiu, nu e constant și ai un spațiu care are diferite elemente variabile în el pe parcursul comunicării. La fel, cum crezi că poți menține o coerență în comunicare? Nu știu, un exemplu ar fi discuți în timp ce mergi cu cineva sau ești într-o încăpere în care se tot întâmplă diverse evenimente pe lângă tine. Ai tot felul de chestii care te pot distrage pe tine sau pe interlocutor. Și tu vrei să rămâi coerent până la urmă și în același timp e a treia follow-up, este cum te menții pe tine coerent, e o întrebare mai complexă. Și cum poți, dacă poți, să menții coerența și din partea interlocutorului. Eu văd două aspecte aici importante. Unul are legătură cu a înțelege, cu a fi conștient. Deci, în primul rând, și cred că cea mai relevantă chestiune din adică să înțelegi ce te distrage. Să înțelegi că sunt elemente care te distrag. Că uneori lucrurile nu se întâmplă așa. Pur și simplu comunicarea nu funcționează, se întâmplă niște lucruri, dar nu știi de ce. Și sunt aceste distracții despre care spui sau aceste evenimente care se întâmplă în background-ul comunicării, discuției, conversației. Iar dacă mergem mai departe, după ce ai reușit să înțelegi asta, să conștientizezi exact ce spui, spațiul și timpul și tot ce e acolo și cum influențează, așa cum spuneam, cu exemplul ăla stupid cu declarația de dragoste lângă ghena de gunoi. Dacă nu ești conștient, faci o declarație lângă ghena de gunoi și mai pui și un număr pe ea, așa, un cod pe ea, știi? Zici, te iubesc, fă, știi? Că altceva nu poți să spui lângă ghena de gunoi. Dar dacă ești conștient de spațiu și de ce e în jurul tău și nu ești doar așa o midă care se mișcă pe un lemn și pe care nu-i interesează decât să ajungă la o frunză să mănânce, fiind conștient, în momentul ăla poți să alegi niște lucruri.
Și fie poți să alegi să spui, bă, uite, asta ar putea să mă influențeze și asta ar putea să mă influențeze, hai să fac 2 pași mai încolo, adică să-mi schimb un pic perspectiva și contextul, sau, dintr-o zonă tot de comunicare asertivă, să-i spui celelalte persoane, cred că spațiul în care suntem acum nu e tocmai potrivit pentru discuția asta și mi-aș dori să o avem altă dată. Când crezi că ar fi cel mai bine să avem? Uite, și poți să vii și cu niște detalii. Mi-aș dori ca spațiul în care comunicăm să fie așa și așa, dacă, astfel încât să vii și cu soluții, să găsești varianta optimă. Dar dacă ești conștient, poți să alegi să repari lucrurile de acolo. Poți să înțelegi ce te deranjează și ce nu te deranjează, că nu toate lucrurile te deranjează de acolo. Oricât de multe ar fi, unele pur și simplu nu vor interacționa cu tine. Chiar dacă pentru alții sunt deranjante. Da. Și odată ce înțelegi, poți să iei niște decizii. Mulțumim, Laurențiu. Seară plăcută și ție. Și noi ne apropiem de final, nu o să vă mai ținem. Vă mai ținem doar dacă mai aveți întrebări și dacă mai are Andrei ceva de completat. Acum, la întrebarea asta sau la răspuns. Cred că aș avea o întrebare, încă o întrebare. Așa. Bun. Conștientizăm spațiul și conștientizăm timpul în care are loc acea interacțiune. Tips and tricks pentru a le transforma în ceva benefic. Adică, uite, exemplul tău în care faci declarație lângă o ghenă de gunoi. Bănuiesc că dacă ești conștient de spațiul în care faci, are loc acea comunicare, îl poți transforma în ceva benefic. Adică atâta timp cât uneori da, uneori nu. Adică ghena aia de gunoi chiar nu poți să o transformi într-un car cu flori. Sunt sigur de asta. Da, adevăr. Adică doar dacă ai niște puteri tu magice și eu nu știu, dar altfel să o transformi în ceva ce nu poate fi cam greu. Dar poți să alegi să schimbi locul, că poți să te muți în altă parte. Nu trebuie să stai lângă ghenă. Nu ai nevoie de asta. Da. Dar dacă ai putea să o schimbi, hai să luăm exemplul ăsta, să-l ducem la absurd. Da? E varianta în care zici, bă, nu pot să schimb asta. Și atunci ce fac? Mă iau de mână cu fătuca căreia îi fac declarația și mă duc 10 metri mai încolo, cât să nu se mai vadă. Mă duc după un colț. Și nu se mai vede ghena, e un alt spațiu, deci practic schimb spațiu în sensul ăsta. Da? Ce spuneam și mai devreme de altfel. Altfel, dacă ești în imposibilitate de a schimba spațiu, când n-ai cum, încerci să găsești soluții de remobilare, reamenajare, să vezi ce poți să faci în spațiul ăla și ce din acele elemente te deranjează. Și mai conștient de atât ești în momentul în care înțelegi și de ce te deranjează, că în felul ăsta poți să-ți dai seama dacă e o chestiune care cu adevărat e deranjantă sau e doar o păsărică pe creier sau un pitic pe creier. Da? De exemplu, că ești într-o discuție și te deranjează cum bârie frigiderul și n-ai cum să schimbi nici spațiu, că ești acolo. N-ai cum să-l schimbi, pur și simplu. N-ai unde să te duci, afară ninge și plouă, nu poți să ieși afară, ești într-o garsonieră, se aude frigiderul ăla de oriunde. Să te duci să ai conversația în baie nu prea merge, să zicem că în baie se aude mai puțin. Do something. Da. Și atunci ce faci? Ori scoți frigiderul din priză, Da. ori îți chemi un taxi și te duci în altă parte ca să nu te plouă sau te urci în mașină. Da? Și a treia variantă este să te uiți la frigiderul ăla și să zici, bă, dar chiar mă deranjează sau e doar o chestie care mă enervează dintr-o anumită perspectivă? Ce îmi face de fapt? Asta în contextul în care n-ai un frigider la albatros sau ceva care sună mai tare ca un aspirator. Bănuiesc că, legat de asta, bănuiesc că e super important să poți să integrezi elementele astea. Că cred că acolo ajungem. Dacă reușești să, ai niște elemente care te distrag și ești conștient de ele și ești conștient de ce te distrag, cred, asta e critic, Da. Bănuiesc că le poți integra mult mai ușor. Și atunci, dacă întoarcem puțin problema, atunci când vrei să comunici ceva și știi că are o anumită importanță, cred că în primul rând să te asiguri că nu există aceste elemente și să încerci, sau dacă există, să ți le integrezi suficient de bine în contextul tău, încât să nu te distragă de la conversația respectivă, nu?
Cam acolo cred că ajungem. Ceea ce are sens Uite, Claudia pentru zice, mine. cu perseverență funcționează. Stai că mai e un mesaj înainte pe care nu-l văzusem. Eu chiar am contextul cu frigiderul și îmi schimb perspectiva. Pur și simplu îmi spun că sunetul frigiderului mă ajută să mă concentrez și mai bine. Asta e o chestiune foarte interesantă. De exemplu, când vorbim de NLP sau de transe hipnotice, există ceea ce se numește sugestii. Și, de exemplu, eu dacă am un client cu care fac o transă hipnotică, pot să-i dau sugestii și dacă în timpul transei hipnotice un vecin al blocului, cabinetului, whatever, dă găuri cu bormașina, ce faci atunci? Și în momentul acela ce se întâmplă este să-i dau o sugestie clientului care sună cam așa. Și cu orice sunet pe care l-auzi din exterior, intri și mai profund într-o stare de relaxare. Și ăla, în momentul în care folosești acel lucru care te-ar putea deranja și îl folosești în favoarea ta, apropo de ce spuneai tu mai devreme. Și uite cum zice și Claudia, și în general ne dăm oricum sugestii și singuri, dincolo de sugestiile pe care ți le poate da un coach sau un terapeut sau cineva cu care lucrezi la un moment dat într-o relație terapeutică. Da? Ne dăm singuri sugestii, exact cum spuneam mai devreme. Aud frigiderul ăla, e nasol, dar totuși, uite, sunetul lui mă ajută să mă relaxez. Dacă stau să-l ascult mai profund și să-l ascult doar pe acela, doar sunetul lui, cred că mă relaxez. Și doar dacă îmi pun sugestia asta, lucrurile încep să se întâmple. Da? Și în felul acesta cumva repar cadrul. Înțeleg. O chestie. Legat de puncte de ancorare în diverse elemente și cu asta termin, mai că atâta gândă. Atunci când comunici, cât de comun este să te ancorezi de un anumit element ca să te păstrezi pe o anumită traiectorie? La ce mă refer e dacă, să zicem că ai o comunicare cu o persoană și ar fi benefic să-ți găsești un element la care să revii sau pe care să-l reevaluezi sau reconștientizezi din când în când pentru a te păstra ancorat în comunicarea respectivă? Păi, ce spui tu se cheamă chiar ancorare sau se numesc ancore, pe care ți le poți... Și acum, povestea cu ancorele e un pic mai amplă. Și avem ancore care sunt susținătoare și ancore care sunt în defavoarea noastră. De obicei, cele susținătoare sunt ancore pe care mi le-am setat conștient, adică mi le-am ales eu și le-am construit eu ca ancore și vă spun imediat și cum se întâmplă asta. Iar celelalte care sunt destructive sau sunt nesusținătoare sunt ancore care se creează într-un mod inconștient. Și ca să încep cu cele inconștiente, că e mai simplu să trecem peste ele și apoi să vă spun un pic cum funcționează ancorele susținătoare și cum le putem folosi la propriu. De exemplu, un moment în care îmi creez o astfel de ancoră poate fi atunci când am trăit o emoție negativă foarte puternică și în același timp... Uite, hai să iau un exemplu și mai simplu. De exemplu, în copilărie mă bătea foarte frecvent un unghi. Nu e cazul meu real, este doar un exemplu de data asta. Mă bătea frecvent un unghi și unchiul ăla avea barbă și ochelari. Și atunci, pentru mine, asocierea cu barbă și ochelari este violență. Și cumva se creează un soi de ancoră în povestea asta. Nu este chiar o ancoră concretă, dar am zis să dau un exemplu cât mai ușurel ca să înțelegem despre ce e vorba. Acum, când se întâmplă să interacționez cu un om cu barbă și ochelari și eu sunt deja adult, se instalează în mine o zonă de teroare, de panică, inconștientă, nu-mi dau seama ce se întâmplă, dacă nu sunt conștient de evenimentul acela, și de fapt ea vine din momentul în care eu m-am ancorat în acele elemente, barbă și ochelari, care împreună dau violență. Da? Și mă aștept cumva, teroarea și panica din zona de adult este pentru că cumva mă aștept să fiu bătut imediat și nu bătut eu ca adult, ci copilul interior. Pe de altă parte, o ancoră pozitivă pe care pot să mi-o creez, și ancorele pozitive cel mai ușor se pot crea la nivel fizic, este atunci când îmi propun ca o anumită emoție pe care o trăiesc. De exemplu, cei care
trec prin, uite, care vor să meargă la un interviu sau care vor să ceară o mărire de salariu sau care vor să facă ceva care fie îi stânjenește, fie le este foarte dificil să facă acel ceva, nu le este foarte confortabil. Ca să depășească momentul ăla de disconfort, pot să-și creeze o ancoră fizică și anume, încercați să vă imaginați la un moment dat că trăiți, și nu doar să vă imaginați, chiar să o simțiți în corp, o emoție foarte pozitivă care eventual contracarează această stare de disconfort pe care o aveți la interviu, la discuție cu șeful, la despărțire, la, cum îi zice, demisie și nu mai știu ce alte lucruri mai sunt. Acea emoție negativă pe care o am poate fi clar contracarată cu una pozitivă cât să fie echilibru. Gândiți-vă care e emoția pozitivă care o poate echilibra și creați-vă o ancoră fizică, adică un gest. De exemplu, la un moment dat m-am creat o ancoră care mi-aducea foarte multă energie și bucurie, o explozie de energie, prin a strânge foarte tare pumnul. Am închis ochii, am strâns foarte tare ambii pumni, că așa a fost ancora mea cu ambii pumni, am strâns foarte tare, am închis ochii și îmi imaginam și trăiam în interiorul meu, că putem să ne inducem prin imaginație trăirea unei emoții foarte puternice și îmi imagineam în interiorul meu cum trăiesc acea emoție de energie puternică, de acum sunt capabil să fac orice și oricât și oricum. Și mă autosugestionam cu lucrurile astea și în același timp aveam această ancoră fizică. După ce fac asta pe repeat de câteva ore acolo cu ochii închiși, ea se instalează ca o ancoră. Și în momentul în care sunt în zona aceea de disconfort, în fața intervievatorului sau în fața șefului care mi-aduce mustrări la un moment dat sau căruia trebuie să-i cer mărire de salariu și nu prea am curaj, fac acel gest pe sub masă, așa strâng din pumn cu putere și el, aproape ca prin magie, activează neurologia creierului spre a simți emoția aia de eu sunt puternic sau puternică, pot să fac acum, nu mă doboară pe mine chestia asta și orice îmi spun mie în momentul acela. E o chestiune, e un lucru care poate părea bizar, dar funcționează foarte bine pentru că se întâmplă niște legături în creier. Legăturile din creier care au legătură cu trăirea emoției respective și gestul pe care l-am făcut, ele sunt conectate în creier și atunci creierului trebuie doar una dintre ele, că o să vedem că și dacă ajungem să trăim în mod onest exact, deși e puțin probabil să fie exact la fel, dar dacă am ajunge să trăim foarte onest emoția aia într-un cadru natural, o să mă trezesc că sunt cu pumnul strâns în același timp. Pentru că asta face creierul. A făcut legătură între cele două puternică și oricare dintre ele se întâmplă, o declanșează pe cealaltă. Dar e un efect de domino între cele două. Are vreun pic de sens? Eu pot să vă spun din practică Scuze, mie mi-a răspuns la întrebare. Că aceste lucruri funcționează. Dacă aceste ancore funcționează. Super. Am promis că nu mai întreb nimic, așa că nu mai întreb. Da, te rog să mai întrebi. Dacă mai au răbdare ceilalți cu tine. Da. Ai văzut în ce lumină, apropo de comunicare, ai văzut în ce lumină bună te-am pus? Da, fenomenală, mulțumesc. Ce pot să spun? Apreciez foarte mult. Era doar o glumă, dar te rog să mai pui orice întrebare îți mai vine sau oricine altcineva poate să-și dea unmute sau să mai scrie în chat orice vreți să mai povestim din zona asta de comunicare. Chiar și dacă nu are neapărat legătură doar și numai cu comunicarea asertivă. Vlad spune că ar trebui un workshop separat pe acest subiect. Sigur, putem să facem un workshop de 8 ore pe... Acum, asta cu asertivitatea, ca să reușim să discutăm într-o oră, a fost exact ce ați văzut. Putem să facem un workshop de vreo 8 ore doar despre comunicarea asertivă, fără să discutăm despre learning styles. Că și comunicarea asertivă e de mai multe feluri și are mai multe moduri de a fi exprimată și putem să facem și niște exerciții prin care să o punem la punct în creier mult mai bine, să o dezvoltăm mult mai bine. Da? Dar important e acum să aveți un flavor la ceea ce înseamnă și cum se desfășoară niște lucruri. Și dacă acest flavor funcționează și se leagă în ceea ce aveți voi nevoie, cel mai probabil în mod automat el vă va face să vă doriți și să căutați niște lucruri care să vă ajute în ceea ce
aveți nevoie. Și aș adăuga o chestie legată de asta, care e foarte bună intervenția lui Vlad. Dacă aveți sugestii sau dacă doriți să reluăm anumite subiecte sau să intrăm mai mult în detaliu, chiar puteți să ne scrieți. Fie scrieți mie pe LinkedIn sau ne scrieți direct pe site, vă las site-ul mai jos și putem planifica pe viitor dacă sunt anumite subiecte unde se dorește a intra mai mult în detaliu, putem să le planificăm și să mai avem o sesiune și în zona respectivă. Și nu doar subiecte în care se va intra mai multe Da, detalii, sau ci alte poate idei. subiecte noi, cu interes nou în zona asta de comunicare deocamdată. Deocamdată ne axăm pe zona asta, cel puțin cu mine ce o să facem împreună, o să fie zona asta de comunicare pentru un moment. Vedem mai târziu dacă mai găsim și alte proiecte pe care să le inițiem împreună. Dar până atunci, orice are legătură cu comunicarea, orice... O să mai pregătesc niște module, că ăsta nu e ultimul. O să mai fie niște module. Apropo de câteva intervenții ale voastre de astăzi, unele apropo de sandwich și altceva, o să fie un modul despre feedback despre feedback și feed forward, că le inversam în minte. Feedback și feed forward, cum le folosim cu niște exerciții acolo. O să mai fie niște lucruri interesante pe care le pregătim. Și da, orice idee aveți în direcția asta și orice întrebări și orice nelămuriri sau situații neelucidate, nerezolvate, nu suntem noi nici Sherlock Holmes să le știm și să le rezolvăm pe toate, dar ne dăm interesul și găsim cea mai bună formulă și variantă prin care să construim un workshop în direcția aia. O să adaug și pagina ta, Andrei, dacă vor să-ți scrie chiar ție direct. Sper că e ok. Da, sigur. Imediat o caut. E pe Am Facebook, găsit-o. e andrei.v.coach. Până o găsești tu să-i dai paste acolo ca să fie link ușor. Nu e linkul ăla scurt. Nu e la în fine. frumos. Nu e la frumos, da. Dar am pus și ăsta. dacă vreți să mă găsiți pe Facebook, mă găsiți cu andrei.v.coach. Cred că am făcut o comunicare în scris E fantastică. la fel și pe Instagram. Bun. Super. În cazul în care nu mai sunt întrebări și văd că chat-ul nu mai spune asta, nu și-a mai dat nimeni un unmute deocamdată, dar mai aveți timp. Dacă nu, vă mulțumesc mult pentru timpul pe care l-am petrecut împreună. Vă invit și vă aștept la următoarele sesiuni și chiar vă invit să țineți cont de ce a spus Andrei, să veniți cu sugestii. Dacă aveți interes pentru ceva, chiar și dacă am pregătit deja o sesiune care se numește într-un anume fel și e lucrată și, cum să zic, vine bucuită, programată și toate lucrurile astea, puteți să veniți în continuare cu întrebări și sugestii pentru că le putem aborda în sesiunea respectivă. Suntem suficient de flexibili încât să găsim loc și pentru răspunsuri la întrebările respective sau situațiile respective. Da? Da. Și dacă aveți situații punctuale, putem să luăm legătura și direct, să discutăm în privat și să vedem, o să vă dau, din tot ce știu eu, o să vă dau varianta pe care o soluție pe care aș folosi eu. Super. Sună super bine. Tare mult. Mulțumim și noi, Andrei. Și vă așteptăm peste 2 săptămâni, peste 2 săptămâni cu Andrei. Săptămâna viitoare vom începe și o nouă serie legată de inteligența artificială. E o serie mai tehnică, dar dacă sunteți interesați, vă așteptăm cu drag. Va fi tot joi, tot de la ora 8, așa că rămâneți să ne auzim. Și mulțumim foarte mult pentru că ați stat cu noi atât de mult timp și ne-ați alocat din timpul vostru la ora asta. Mulțumim tare mult. Seară liniștită și ne vedem data viitoare. Super. Seară faină. Ciao, ciao.